Plantele de tomate trebuie udate frecvent pentru a crește corect. Apa este esențială pentru ele, dar dacă le udăm în exces sau lăsăm solul să rămână uscat mai mult timp decât este cazul, rădăcinile se vor slăbi și nu vor produce roade multe. Este necesar să o udăm în mod regulat. Roșiile sunt una dintre cele mai ușor de cultivat plante din grădină și indiferent dacă avem pământ sau nu, ne putem bucura de gustul autentic al fructelor lor. Dacă udăm prea mult și sunt mereu în contact cu solul foarte umed, vor fi lipsite de oxigen, se vor slăbi și se va favoriza apariția ciupercilor și a bolilor. Roșiile au nevoie de udare frecventă, dar nu există o regulă strictă cu privire la cât de des trebuie făcută. Depinde de cât de cald este și cât de uscat este și dacă planta crește activ. Cel mai bine este să nu udați plantele de roșii zilnic, deoarece udarea puțină și deasă poate duce la un sistem radicular slab format. O regulă generală bună este să udați plantele de tomate odată la 3 zile vara. Odată ce vremea se mai răcește și fructele s-au format și încep să se coacă, reduceți udarea la o dată pe săptămână. Atât udarea insuficientă cât și udarea excesivă sunt problematice pentru plantele de tomate. Așadar, în loc să respectați rigid un program, verificați manual solul în fiecare zi, introduceți puțin degetul în sol și dacă simțiți că este uscat sub primii câțiva centimetri, atunci este timpul să udați. Planta de roșie are nevoie de multă apă, mai ales când temperaturile sunt ridicate.